Dorele, am uitat să luăm floricele. Te duci să iei și tu niște floricele? Nu știu! Cum, nu-ți plac floricelele? Nu știu! Dorele, tu când mergi la film nu mănânci floricele? Nu știu de asta! Hai mă, Dorele, du-te și tu și ia niște floricele. M-aș duce, dar mi-e o lelie de mor! M-aș duce, dar mi-e o lelie de mor! Toată buturul și ei pe capul meu! Hai, lasă că mă duc eu. Ce vrei, Mirel, suc sau floricele? Sau... Mirel, mă enervez foarte tare. Vrei popcorn? Corn. Mi-ai și mie un suc, te rog. Da. Îmi dai și mie 500.000? Ți-aș da de să zgârci și fă pe Nizlaiu! Ți-aș da de să zgârci și fă pe Nizlaiu! Ia dă-mi banii tăi că ai bani, vagabondul! Bine, hai că fac eu 500. Te-aș da la o parte, dar n-am tupeu! Te-aș da la o parte, dar n-am tupeu! Toți spectatorii să mă încurajeze! Ăsta e locul dumneavoastră? Nu știu! Și atunci de ce să mă dau la o parte? Nu știu! Ce scrie pe biletele dumneavoastră? Nu știu de astea! Câte locuri mai aveți rezervate în afară de asta? 2. 2 ce? Loc. 2 loc? Loc, da. Ce limbă română vorbești tu, măi? 2 loc? Pe care e pluralul la cuvântul loc? Loc. Nu, un loc. Un loc. Un loc, 2. 2. Un loc, 2 locuri, ești incredibil. Da. Haideți. Stau eu acolo în margine și stați dumneavoastră cu... Ce faci, domnule? Ți-ai pierdut biletul? Caut ochelarii 3D și nu-i găsesc! Caut ochelarii 3D și nu-i găsesc! Toate dioptriile să fie în pupilele mele! Doamne Dumnezeu, omule, ce cauți, domnule, la cinema? Ești nebun la cap? Vreau să văd un film și nu mai începe! Vreau să văd un film și nu mai începe! Toate trailerele le-a băgat înainte! Se poate mă omorâți. Auzi, asta ori e surd, ori e tâmpit. Doamne, incredibil, mă disperați, să mor eu. Hai că începe film. Ce faci, domnule, ești nebun? Am chef de fi pe ăla film și că merg la floricele! Am chef de fi pe ăla film și că merg la floricele! Toți golanii de mult să n-apeleze la ea! Și... Ăla cu barba-i Sean Connery! Ăla cu barba-i Sean Connery! Ăla dezbrăcat e DiCaprio! Ăla dezbrăcat e DiCaprio! Păi, ori vă potoliți, ori vă scot afară, pe bune. Incredibil. Atunci să scurte Tamara Buciuceanu! Atunci să scurte Tamara Buciuceanu! Ia, sunt bune astea? Suc. Mirel, ești incredibil. Deci acum trebuie să mă duc să-ți iau din nou suc? Suc. Am avut chef de pipele și m-am dat pe bulangeală! Îmi vine să mă piși și nu mai pot să mă țin! Îmi vine să mă piși și nu mai pot să mă țin! Frate, chiar ești nesimțit, să mor eu. Iubito, chiar crezi că trilogia asta o să ne bine dispună? Mă gândesc că dacă a fost lider de box office peste ocean, nu înseamnă neapărat că o să prindă și la noi. Mirel, ești extraordinar. Tu nu-ți dai seama ce intrigă senzațională are filmul ăsta. Tu nu-ți dai seama că a fost ales de critici din America drept filmul anului. Tu nu vezi ce vedete are. Îmi vine greu să cred. Voi vă bate joc de mine? Mă, voi vreți să mă nebuliți cu capul? Sau, ori, nu știu! Vreau să mă uit la un film de Floricica Rock! Vreau să mă uit la un film de Floricica Rock! Ăla chilioșuri de bendeac! Nu știu...